unul din Argeș, câțiva din București s-au băgat în intersecție chiar dacă nu era liberă. Și uite ce probleme au creat. Se întâmplă în fiecare zi, la fiecare oră, mai ales la orele de vârf. Unii nici n-au învățat regulile de circulație, alții au învățat, le știu, dar le ignoră. Și uite așa, nu funcționează la noi treaba. Și vine acuși câte o mașină de pompieri, câte o ambulanță și se chinuie. Se ceartă toți cu claxoane, când claxonul trebuie folosit numai în situație de maxim pericol, nu ca să înjuri. Unii mai responsabili au stat, au așteptat să se asigure că se eliberează intersecția. Alții au intrat direct în intersecție chiar dacă văd că e coadă. Și șofer în vârstă s-a oprit pe zebră. Toată intersecția plină cu mașini. Conduse de șoferi responsabili. Ce fluture din lumine ăla. Și se bagă dreapta, stânga. Fix asta trebuie să facă în așa situații, manevre. Periculoase. Și ăsta. Pericol mare. Șoferul de pe plai. Dar bune șoferele. S-a scris Bolt pe un rucsac de Glovo. Trebuia să-l vopsească în verde. N-am mai apucat. Și ăștia tot acolo zac. În intersecție. Na. De Crăciun fii mai bun, da? Nu înjura aproapele.